În clipa în care ministrul a încercat să așeze coroana pe capul prințesei roșii, toată lumea a rămas șocată. Capul ei era atât de mare încât, oricât au încercat, coroana pur și simplu nu încăpea. În cele din urmă, aceasta s-a rupt. În momentul în care au văzut asta, întreaga curte regală a izbucnit în râs. Umilită în fața tuturor, prințesa nu și-a mai putut stăpâni furia și a cedat complet. Văzându-i comportamentul, regele a fost profund dezamăgit și a hotărât să ofere tronul fiicei sale mai mici, prințesa albă. Când a auzit vestea, prințesa roșie a rămas fără cuvinte. La urma urmei, fiind fiica cea mare, era convinsă că ea avea primul drept la coroană. A dat vina pe sora ei pentru tot. Adevărul era că pe vremea când erau copii, prințesa albă mâncase pe ascuns un fruct. Ca să nu afle mama lor, a ascuns resturile sub patul surorii sale. Mama a crezut că fiica cea mare mâncase fructul. Aceasta și-a implorat sora mai mică să spună adevărul, dar ea a ales să continue să mintă. Însă a alunecat și s-a lovit puternic la cap. După acel accident, pe măsură ce creștea, capul ei devenea din ce în ce mai mare, într-un mod nefiresc. Iar oamenii nu încetau niciodată să-și bată joc de ea. Acum, după ce regele îi refuzase și coroana, furia ei a devenit atât de puternică încât capul i s-a umflat și mai mult.